Salut, bine v-am găsit la un nou episod din Among Us. Vom începe un nou match alături de Alin Gaming. Contul lui Alin îl veți găsi în descriere pentru a putea să vă abonați la el, să lăsați un like, un share și un subscribe. Hai să vedem ce vom putea face în ziua de astăzi, în acest episod. Alin, ești pregătit? Yes. Task-uri. Să vedem unde avem task-uri. Un task se apropie de noi, adică aici la cură. Iar ați umblat la curent, fraților. No, cu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, matematică. Bun, task complete. Mai departe, ne uităm pe mapă, cel mai simplu, să vedem. Da, găsi. Două task-uri într-unul. Nu mă lasă să conectez cablurile. Bun. Next task. Oh, am fost omorât. Acum să vedem cine e vinovată. Hai să vedem cine îl găsim sau nu. Eu cred că Alin este vinovatul. A fost găsit trupul meu neînsuflețit. Să vedem mai departe cine va găsi vinovatul. Eu zic că Hisoka este vinovatul, să vedem. Is the killer. Hai să vedem mai departe. Eu votez. Eu nu pot vota, da, pentru că pe mine m-au ucis intruși. Să vedem ce face mai departe. Alin, tu pe cine crezi că îl vor găsi ca vinovat? Nu știu, eu cred că pe apa. Sau pe roșu. Na, să vedem, votați. Să vedem. Alin votează, să vedem ce votezi. Să vedem. Am văzut la recenziile acestui joc că este un joc foarte căutat, foarte multe voturi are, multe descărcări, comentarii pozitive la adresa acestuia. Mulți youtuberi celebri îl joacă. Acum să vedem mai departe ce se întâmplă. Am zis că să încerc și această serie de Among Us, să începem o serie. Dacă veți vrea și vă va plăcea. Ozdu was not the impostor. One impostor remain. Să vedem mai departe cum... Dar pe mine de ce mă dă încă mort? What? Pentru că te-ai murit și nu mai poți. Oh, yeah, ba, da, pot să fac task-uri. Eu mă duc pe hartă, eu sunt fantom aici, pe mine nu mă interesează. Admin, fii atent, că nu pot să scot cardul că sunt fantom, stai să vezi. Zice, scoate cardul și tral. Bun. Ok. La C2 mă duc aici, mai fac un task. Culegem frunze de toamnă. Se pare suspect bomboană. Opa, un cadavru a fost găsit din nou. Două cadavre? Nu, doar unul. Domnul Lecker is dead. Să vedem ce vor vota aliații noștri. Să știți că eu nu am foarte bine cu engleza, deci să nu vă mirați dacă scriu mai stâlcit. Asta la engleză nu mi-a plăcut școala și în școală engleza pentru mine a fost așa opțional, deci nu m-am străduit foarte mult. Hai să vedem. Hisoka, nu votezi. Hisoka, you are the killer. Să vedem. Oh, Alin Gaming. Domnul Alin Gaming a fost impostorul. Deci a fost descoperit. Și noi iată că am câștigat. Dăm play again.
Ok. Să vedem, hai să ne facem și noi să ne customizăm aici o leacă. Luăm pe călărie de cavaler, o culoare, un alb. Gata, hai să vedem. Mai intră? 7 din 7, da? Și jocul va începe în câteva secunde. Deci, domnule Alin, tu ai fost impostor, a? Las că acum o să voi fi atent. Ochii pe tine. Să vedem. Shhh. Începem, dragii mei, o nouă acțiune. There is one impostor among us. Să vedem, domnule Alin, dacă mai ai curaj să ucizi un suflet nevinovat. Din moment ce tura trecut ai fost prins, să vedem tura... Oh. What? No name, you are the crazy? The game. No name a plecat din joc, a făcut întrunire și ne-a părăsit. Editor. Na, acum votați. No name is the imposter, he left the game. Domnul Alin, ce s-a întâmplat? Să vedem cine este impostorul. No one was ejected. Ok, să vedem mai departe. Da, unde mai avem task-uri de făcut? Mai avem task-uri, avem. Oh, și task-ul în zona cea mai neplăcută. La curent. Iar v-a jucat la curent, băieților, tata. Iar schimbați codurile. Aline, mai schimba codurile. Așa că așa. Nu, nu. Mă sunt pe canalizări. Eu nu sunt, pentru că mă ascund prin canalizări. Deci dacă tu te ascunzi prin canalizări, clar tu ai putea să fii vinovatul. Fuchele să mă moare unul. Nu știu ce să spun. Dacă tu ai fost toată trecută ucigașul, acum cine ar putea să fie oare? Ia să vedem. Iar să mă identific. Task complete. Deci eu am făcut cele mai multe task-uri acum în runda asta. Mă duc mai fac unul. Deci eu nu o să fiu vinovat, treaba voastră. Opa! Deci se pare că cineva m-a omorât. Aha! Și găsi vinovatul. Deci m-au găsit și m-au raportat. Da. Acum cred că am prins vinovatul. Deci, domnule Alin, te-am prins. Nu mai scap de tura asta. 100% ești unul. Dacă ei nu-și dau seama, atunci înseamnă că ți-ai jucat bine rolul de asasin. Te crezi în Assassin's Creed, așa-i? Trezește-te, ești în Among Us. Superior. No, no, no. You are crazy? Mai nevea tastatura asta, pentru că de jucând de pe telefon vă dați seama. Domnule Alin, ai fost expulzat din nava spațială. Deci l-am găsit a doua oară pe Alin fiind impostor. Mai jucăm o tură să vedem dacă îl vom găsi sau nu pe Alin ca vinovat. Să-mi schimb și eu pijamalele, că-s cam murdare cu sânge. Așa. Salut! Salut, salut. Nu mai intră nimeni? Dacă este... Ba, 4 din 7, cum? Deci cel puțin... 7 din 7 trebuie să fie. Ca să începem. Oare este obligatoriu? 7 din 7? Yes. Yes, of course. 5 din 7. La 5 jucători se poate.
start, nu mai stăm să mai intre. Care intră, care nu acasă la somn. Oh, s-a umplut harta, gata. Ei, Dacă ar avea alte culori, nu tot verde, vezi că-s doi verzi atunci nu știi care dintre ei. Ce dansezi, iupi, ia! Dă-i start odată. Că nu mai intră nimeni, numai dacă iasă un dobitoc și ne anulează începutul de joc pe ăsta. Bun. m-am făcut rost. M-am făcut rost. Deci nu se poate, eu n-am prins să am M-am făcut un rol mai rost. special. M-am făcut rost. Hai să facem te. Iar v-a jucat la... Iar aruncați frunzele afară. Task complete. Ok. Deci eu n-am cum să fiu vinovat pentru că eu nu-l las. Eu fac task-uri. Care nu lasă curentul? Băi, care ați oprit curentul iară? Nu știm. Mă enervează asta cu firele că nu văd de degetul mare cum se întâmplă. Bun, task complete, nu? Iar v-a jucat la curent, frații mei. Iar ați oprit curentul să ne omorâm între noi, așa? Eu l-am oprit. Tu l-ai oprit? Da. Deci vrei să te dai de gol singur că tu ai fi impostorul, nu? Aprinde-te lumina lui pește. Eu mă duc aici la medicină, dar nu pot să fac, e dezactivat tot. Ai să juca careva la curent și vrea să mă omoare 100.000. N-am fost eu. Aline, nu mai omoră suflete nevinovate. Hai, cardule! Deci task complete. Eu mă duc mai jos, cobor. Care ați închis ușile, mă? Alo! Băi! E unul care a închis ușile. Deci eu m-am închis Sunt aici. blocat, închei. Pe mine mă închide aici ăsta. Sunt blocat. Ia ba, să vă contez. Da, un test. Pe cine se omoră așa? M-am dus să mă duc la fire. Dead body. Deci toți au fost cu mine, n-avea cum să fie. Și tu ai fost cu mine. Nu cred. Atunci m-am jucat la curent. M-am jucat la curent. Bă, de ce 5 voturi, mă? Alin... Alin Gaming, Alin nu mă. Deci, atunci... Eu am fost aruncat afară. De ce? Impostorule! Eu care am făcut cele mai multe task-uri. Nu se poate așa ceva, da? Impostorul. Bun. Te rog frumos să mai fii impostor. Deci eu care făceam și mă trudeam să ăsta... Eu care mă duc la fire să mă joc cu firele. Task complet. O să vă navighez eu. Task complet. Mă duc în jos. Mă duc în sus. Vă dau drumul la apă. Uite-mă de aici. What? Se întâmplă ceva. What? Toți în camera de securitate. Hai că eu plec de aici, că mă duc am un pic de treabă. Unde e securitatea? Iau un pic de treabă pe apă. Duc la camera de securitate. Iau un puțin de treabă pe apă. Ui. Ok. Who is the killer? Ok, ceva nu e în regulă oricum, în niciun caz ceva nu e în regulă. Skip. De ce m-a votat bă pe mine? O, da. Deci eu făcând cele mai multe challenge-uri pe mine mă considerate impostor, da?
Și m-au aruncat afară din apă, m-au expulzat din echipă. Ok, să vedem atunci, Alin. Deci ai 2 voturi, Alin. Alin, cred că ai zburat și tu din navă. No one was ejected. What? No, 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 no. Deci o tot Fantomas. What? Yes, tu... Mă duc la admin aici să fac asta cu cardul, futui cardul mamei lui. Opa. What? Alo. Ok. Trebuie rezolvat un tax... Defeat. Am pierdut impostorul. Ok, o ultimă încercare, dacă nu-l găsim de data asta. I want the killer. It's not true. Vreau să fiu și eu odată killer, măcar o dată. Am prins de 2 ori killer. Deci așa că... Eu mă fac verde. Eu sunt portocaliu. Start. Nu mai fac cineva verde. 4, 3, 2, 1. Zic că aș putea să fiu și... No, not impossible. Ok, deci eu nu am norocul să fiu impostor în acest episod și asta nu-mi place deloc. Deci nu, este cu noroc, efectiv. Iar v-a jucat aici la curent, la scutul. De ce vreți să ne împuște alții? Să ne spargă nava, mă? Nu stai așa că nu e bine, trebuie să mă duc aici. Trebuie să mă duc aici să fac asta. Uita, mă, e nimic. Aia bubuia asta de apă în cap. Trebuie să... Deci nu se poate, frate. Hai, trebuie să fac asta cu fișierele, să vedem. Hai. Hai. Ok, task complete. Fugi. Mai sta. Ăsta la alta, prinde curentul. Că domnul Alin, cred că iară el face pe impostor și nu vrea să se dea de... Nu vrea să spună, să ascunde după pălărie. E niciodată. Iar umbla la admin careva și acu veni de acolo. N-am fost eu. Deci au vrut să fure fișierele navei. Deci vă dați seama ce șmecherei. No, hai să vedem mai departe ce se întâmplă. No. Dă să descarce. N-am fost eu. Oh, yeah, eu deja știu pe cine îi. Deci, Alin a fost impostorul, le-a omorât pe toți rând pe rând. Ok, dragii mei, dacă v-a plăcut acest episod, voi lăsa în comentarii adresa unde ne găsiți pe Facebook și pe Instagram și vom mai posta alte episoade. Dacă vă place, lăsați un like, un share, un subscribe și ne vedem data viitoare. Ciao! Nu uitați să lăsați un like, un share, un subscribe la canalul lui Alin Gaming. Pa, pa!